Bun găsit tuturor! Luna mai promite să fie fierbinte. Este timpul curajoșilor și este timpul să ne pregătim pentru asta. Este timpul să ne facem noi planuri pentru viitor. Din 10 mai 2022, Jupiter, planeta Marii, Fericirii și a norocului, își schimbă semnul și trece de la zodia Pești în zodia Berbec pentru câteva luni până pe 27 octombrie 2022. Apoi Jupiter se va întoarce pentru scurt timp la semnul Peștilor și se va muta din nou în Berbec pe 20 decembrie 2022 și va rămâne acolo până pe 15 mai 2023. Pentru noi toți ni se vor oferi noi oportunități, dar doar cei mai curajoși și mai hotărâți dintre noi le vor putea folosi, pentru că atunci când Jupiter este în Berbec, este timpul îndrăzneților. Jupiter ne oferă multe oportunități și șanse și, desigur, aspectele bune cu alte planete oferă și mai multe șanse bune, iar aspectele tensionate ne oferă posibilitatea de a schimba ceva în viața noastră și acestea sunt și șanse, chiar dacă împrejurările par nefavorabile. Jupiter este creștere și abundență, dar întrebarea principală este: abundența de ce? Și depinde de ceea ce facem. Dacă facem ceva greșit, atunci pot apărea și multe probleme. Jupiter este și o planetă socială. Prin urmare, este important modul în care ne comportăm în societate. Jupiter este, de fapt, viziunea noastră asupra lumii, cum ne dezvoltăm intelectual și spiritual, cum stăpânim noi lumea. Planeta în sine este un gigant în comparație cu altele. De exemplu, este de 120 de ori mai mare decât Pământul nostru. Această planetă oferă mari oportunități de a ne exprima într-o anumită zonă, iar semnul zodiacal în care se află în prezent ne arată cum ar trebui să fie exprimat. Sub influența lui Jupiter va trebui să interacționăm diferit cu alți oameni. Dacă în zodia Pești este moale, condescendent, milostiv, atunci în zodia Berbec este rapid și hotărât. Dar ne va plăcea cu siguranță tuturor această abordare. În această zodie, Jupiter iubește oamenii care sunt proactivi, cărora nu le este frică să preia cârma, oameni care pot oferi o nouă soluție și pot face primul pas, fără ezitare, pentru o lungă perioadă de timp, fiind un exemplu pentru toți ceilalți. Jupiter în semnul Berbec este neînfricat și chiar poate se comportă militant, nu tolerează comenzile de sus, știe ce să facă aici și acum, folosind cea mai mică ocazie pentru a obține un rezultat. Și aceștia sunt oamenii care vor reuși. Cât timp? Depinde de multe lucruri, dar trebuie să vă asumați orice noi angajamente și, desigur, nu în detrimentul altora. Mai mult, cele mai importante și mai importante sarcini și planuri ar trebui să fie pe termen scurt, deoarece, pentru o perioadă lungă de timp, nu vor fi suficiente forțe sau resurse. Jupiter în Berbec se aprinde rapid cu o idee și imediat apar oportunități. Și trebuie acționat fără întârziere, precum zice proverbul: loviți fierul cât este cald. Ideile pot fi nu doar îndrăznețe, ci și mai interesante. Amintiți-vă de orice pionier și încercați să vă imaginați la ce se gândea, care a fost inspirația și dorința de a atinge scopul prețuit. Este nevoie de mult curaj, dar gustul victoriei va fi dulce, că am putut și că planul a funcționat. Poate că niciun alt semn nu transmite atât de multe emoții. Jupiter este un simbol al moralității, înțelepciunii, dreptății și corectitudinii. Este credința în Dumnezeu. Iar, sub influența semnului de foc al Berbecului, desigur, se poate aștepta la acțiuni militare, scandaluri politice, pot exista demisii și demiteri de înalt nivel, până la privarea de statut și rang și, bineînțeles, la scandaluri religioase.
Lupta pentru independență este un alt scenariu și este greu de spus cine și ce va apăra. Incendiile și exploziile sunt de asemenea asociate cu această perioadă. Apropo, pot avea loc erupții vulcanice, amintiți-vă de Islanda, Chile, Indonezia din anii precedenți. Și totuși, Jupiter în zodia Berbec este considerat pozitiv. Influența lui Jupiter în Berbec asupra racului. Vine un moment în care pur și simplu nu ai dreptul să stai inactiv. Vrei să ai o poziție înaltă, o carieră rapidă, un statut înalt și o faimă asurzitoare? Atunci este suficient doar să stabilești un obiectiv acum și să faci chiar și cel mai mic efort pentru acest scop. Jupiter va fi situat în a 10-a casă astrologică în perioada 10 mai 27 octombrie și din 20 decembrie 2022 până în 15 mai 2023. Pozițiile cheie pentru tine sunt cariera, afacerile, profesia și statutul. Casa 10-a este sectorul carierei și statutului, sectorul atingerii obiectivelor înalte de viață și astfel de șanse apar odată la 12 ani. Desigur, în primul rând, este o carieră. Vor fi multe oportunități de creștere în carieră, de promovare, poți schimba nu doar o poziție superioară, ci și o companie mai impresionantă. Unii raci își vor deschide propria afacere sau vă veți asuma un proiect mai mare. Dar oricum ar fi, în orice caz, aceasta este o oportunitate de a te ridica la un nou nivel social. Acesta este un nou venit mai mare, acestea sunt tot felul de premii, onoruri, titluri, aceasta este o recunoaștere a meritelor tale ca profesionist și simte-te liber să te perfecționezi și nu fii arogant și vei avea noi oportunități în profesie. Unii dintre voi vor avea un alt statut, poate fi căsătoria, crearea unei familii sau cineva are un divorț și asta din păcate poate fi. Cineva își va rezolva problema locuinței și se poate muta să locuiască, de exemplu, dintr-un apartament în propria casă. Dacă vorbim, să zicem, despre mașini, atunci îți poți cumpăra una mai solidă pentru că îți poți permite. Dacă ești în armată și aștepți promovarea, obținerea unui nou grad și poate premii de stat, oamenii de știință își vor susține cu succes disertațiile de doctorat și vor primi diplome academice. Și, ei bine, unii dintre voi, oamenii obișnuiți, se vor pensiona și aceasta este, iarăși, un nou statut. Sarcina ta principală, în timp ce Jupiter se află în Berbec, este să faci eforturi pentru a atinge un nou nivel social mai înalt și cuvântul cheie pentru tine este scop și cu siguranță să fie pe termen scurt pentru că nu vei avea suficientă energie pentru mult timp. De asemenea, poți obține toate acestea datorită înalților patroni pe care îi întâlnești pe parcurs. Deci, va exista o oportunitate de a-ți ridica statutul, de a-ți consolida autoritatea, de a-ți crește reputația. Chiar dacă nu plănuiești să schimbi locul de muncă, vei avea puteri și responsabilități sporite. Aceasta este perioada în care poți găsi patroni mai mari. Ca influență posibilă negativă a lui Jupiter, s-ar putea să fii promovat, dar nu vei fi pregătit pentru un asemenea volum de muncă. Sau gloria poate fi scandaloasă pentru tine și, ca urmare, poate avea loc o scădere a autorității. Sau, dacă te transferi pentru a lucra într-o companie nouă, studiază cu atenție contractul de muncă. Ei promit multe, dar în realitate totul se poate dovedi a fi complet diferit.